The most prominent stakeholders from the local and international healthcare sector have gathered this year on 27th and 28th of September in Bucharest for the 5th edition of the Healthcare International Forum 2010 Policies and Business Mechanisms in European Healthcare Systems. Over 200 representatives of the international health organizations, state officials, CEOs of major healthcare companies, including pharmaceuticals, private insurers, banks, IT&C, consultancy and law firms, professional associations of physicians and pharmacists, debated the critical issues of the healthcare system, trying to identify solutions, generate cooperation frameworks and outline new development directions for quality healthcare provision. E un sistem populat de defetism și disperări și marcat de suspiciuni și lipsă de încredere. În general, viziunea este dramatică. We, as we, all together need private investment for healthcare development. Administrăm niște bani, din păcate, insuficient și dacă îi administrăm prost, nu o să facem nimic pentru sistem. Statul din România și din alte țări nu are răspunderea să se ocupe de fiecare persoană până la un nivel mare. Din partea noastră de vedere, în 89 România a primit libertate. Asta înseamnă pentru mine că fiecare dintre voi trebuie să aibă și răspunderea pentru el, ce așteaptă de la stat și ce face el peste așteptarea de la stat. Health reforms are needed always and everywhere. Wherever in the world you are, a health reform is necessary here and now. So, health ministers must start immediately to roll the stone of Sisyphus up the hill. There has to be a proper balance, and it's not easy to find the balance. So if you find the balance, each side pulls their way. More than 30 speakers from Romania, Austria, Poland, US, France, UK, Germany and Scotland debated over how to balance the deficits within the system by shifting from public to private in healthcare mechanisms for supplementing funds within the system, the public-private partnerships as an alternative solution for financing the sector, and the private healthcare insurance as a solution to retrieve the financial pressure on the budgets. One of the most debated topics of this year's edition of the Healthcare International Forum was the imperative necessity to define a minimum package covered by the state insurance and supplemented by a strong promotion campaign for the private health insurance. Without these measures, the national healthcare system might collapse, stated the industry players, as the state does not have the financial strength to sustain it, and without the input of the private insurers and providers of healthcare services, the system is just falling apart. Fără bani privați și în special de la societățile de asigurări, este greu să faci ceva să meargă. Nu vrem să facem economii în sănătate, în general vorbind, sau în asigurări de sănătate, deci nu să rămânem cu bani necheltuiți, dar banii pe care îi avem vrem să îi cheltuim într-o formă cât mai adecvată. Another major concern expressed by the leaders of the healthcare industry is the necessity to strengthen the public-private partnerships, which is one of the best solutions to cover the financial needs of the national healthcare system. Concesiunile de lucrări, concesiunile de servicii pot să constituie un astfel de mecanism alternativ. Adică să am un partener privat care vine, îmi finanțează, îmi construiește și îmi operează după aceea o facilitate medicală în care autoritatea publică își menține rolul de angajator al personalului medical de specialitate, iar acest parteneriat rămâne unul pe termen lung. I think the regulation and the same routes for both sector, private and public. This is beginning of introducing private money to the healthcare sector, which in the world or in Europe is very effective and economically well-going sector. Cred însă că și inițiativa privată nu poate trăi decât dacă există un just echilibru între public și privat. Echilibrul ăsta nu este just acum. Nu este just pentru că au rămas foarte mult în urmă. It's been absolutely crucial that there's been kind of leadership and national direction in terms of introducing private finance and how that finance is introduced. So the standardization processes, guidance and support for the people that are actually going to have to negotiate and operate these contracts is going to be really, really important. As the pharmaceutical industry is a major sector of the healthcare system, the top players in the field expressed their concern regarding the current financial blockage provoked by the state's delay in paying its due debts and the confused legislation which holds back the development of the industry. România este pe ultimul loc în Europa vis-a-vis de alocarea din produsul intern brut pentru sănătate. Indiferent cât de mare sau de mic ai produsul intern brut,
este decizia politică cât aloci pentru sănătate. Piața de farmaceutice la nivelul anului 2010, la nivel de PPP, Pharmacy Purchasing Price, va fi în creștere față de anul 2009, care a beneficiat în ghilimele din plin de șocul măsurilor legislative. În general, piața de medicamente din Statele Unite, e normal să compar una cu cealaltă, spre exemplu, vă dau un exemplu concret, 80% din medicamentele vândute în Statele Unite sunt medicamente generice. În România, proporția este exact inversă, 80% sunt medicamente branduite și restul sunt generice. În niciun caz, industria farmaceutică nu este inamicul public numărul 1, cum am văzut recent câteva dezbateri la televizor, este un puternic producător de valoare adăugată pentru fiecare țară. Toată lumea are dreptate. Forum Invest Healthcare 2010 hosted also 3 parallel interactive workshops that gather more than 150 participants from the sanitary sector and the connected areas. How to access European funds to support healthcare development, lobby strategies and tactics to efficiently communicate in the over-regulated healthcare sector, and solutions to restructure and increase efficiency in the relationship between the SMEs and the healthcare system were the topics debated by the industry specialists within the 3 parallel panels. Everyone's operating in the same area for the same purpose. Everyone's focused on the patient. They're all trying to do good things for the patient, even industry. Aici s-au conturat câteva direcții de acțiune, foarte puțin cunoscute în România și a căror luare în considerare, implementare, ar genera un plus calitativ de funcționalitate, de performanță, inclusiv de calitatea serviciilor medicale în această țară. Following closely the evolution of the sector and its struggle with the lack of finance, Forum Invest continued to bring this year into the spotlight outstanding initiatives in the sanitary system to serve as to-do examples for the entire sector. Pentru sprijinirea procesului de descentralizare prin management financiar eficient. Este vorba de primarul din Oradea, Ilie Borojan, care a derulat în primărie reabilitarea și modernizarea corpului de ambulatoriu al Spitalului Clinic Municipal Gavril Curteanu. Al doilea premiant în aceeași filozofie este președintele Consiliului Județean Harghita, domnul Borboli Cioba, din aceeași categorie a managementului financiar eficient în ceea ce privește descentralizarea sistemului de sănătate. Se numără și cazul Spitalului de Urgență Suceava. Directorul Spitalului Județean de Urgență, domnul Vasile Râmbu. Aceste mici realizări nu puteau fi marcate fără un anumit sprijin. Și sprijinul a venit din partea Ministerului Sănătății, din partea Consiliului Județean, al Primăriei Suceava, dar în primul și în primul rând din partea contribuabilului român. Datorită profesionalismului și dăruirii cu care echipa pe care o coordonează profesorul Dan Mircea Enescu, directorul al Spitalului de Copii Grigore Alexandrescu, vreau să dăm un mare 10 domnului profesor Dan Mircea Enescu. Această diplomă, cred că pentru prima dată, poate în această țară, o diplomă acordată unui spital, este dată unei echipe care depășește 100 de persoane. Forum Invest addresses special thanks to the private companies, organizations and media that supported this year's edition of Healthcare International Forum. Special thanks to Astra Asigurări, Segedim and Amgen. We continue our efforts to efficiently communicate the needs of the healthcare sector, and we look forward to meeting you next year at Healthcare 2011 International Forum.